Salutare, națiune! Să știți că spațiul public a fost inundat cu informația despre controlul ANSA și faptul că plăcintele cu brânză din comerț nu conțin de fapt niciun gram de brânză de vaci. Numai denumirea avea brânză. Mai mult decât atât, conținutul de acizi grași trans în umplutura plăcintelor depășește de peste 25 de ori limita stabilită la nivel european. Așadar, în această dimineață, alături de mine este doamna Liliana Popescu, conferențiar universitar, Departamentul Tehnologia Produselor Alimentare, Universitatea Tehnică a Moldovei. Bună dimineața și bine ați venit! Bună dimineața, mulțumesc mult de invitație! Da! Plăcinta noastră cea de toate zilele a rămas fără brânză. Unde a dispărut brânza și cu ce au înlocuit-o băieții ăștia de s-a făcut atâta tantam în toată țara? Dacă să vedem rezultatele despre care ați vorbit dumneavoastră, așa, rapoartele Agenției Naționale de Siguranță a Alimentelor, deci au raportat aceste rapoarte un conținut înalt de transizomeri. Ce ar însemna asta? Ar însemna că umplutura, că a fost analizat atât umplutura de brânză separat, cât și produsul în ansamblu. Că umplutura de brânză, în care s-a atestat acest conținut înalt de transizomere, probabil a fost obținut prin înlocuirea parțială sau totală a grăsimii lactice cu grăsime vegetală. A, deci acolo practic n-avem urmă de, sau foarte puțină, da, de fapt. Da, poate fi că acest indicator doar indică că s-a utilizat în loc de grăsime lactică, s-a utilizat acele grăsimi hidrogenizate, deci la prepararea acestui produs. Uh-huh. Și atunci intervine, vedeți aici, două momente. Așa. Deci, în primul rând, nu respectă legislația ce ține de conținutul de acizi grași și trans, și doi, probabil prin denumirea acestor produse se duc în eroare consumatorii. Dar la modul practic, de fapt, unde a dispărut brânza? Cum se face acest lucru? Ce se pune în locul ei? Sau cum se înțelegem că se întinde aluatul, da? Să zicem. Și după aia ce se pune? Care e umplutura? De ce umplutura se face, deci umplutura se face probabil la întreprinderile care procesează acest produs, probabil fiecare individual, deci separă laptele și acea cantitate de grăsime care trebuie să include, deci este înlocuită, este separată și ulterior înlocuită cu grăsime. Da, da. Deoarece o brânză, să zicem, să aibă o consistență moale, să zicem așa, cremoasă, oricum necesită și un conținut mai ridicat de grăsimi. De grăsimi. Da, da. Bine, că acum nu-i băgăm pe toți producători într-o oală, Doamne ferește, fiindcă sunt și unii care pun și brânză, nu? Dar uite că sunt și alții care au această... Cât de nesănătoase sunt aceste plăcinte? Bine, ele de fapt... Nutriționiștii ne zic cam să ne ferim de ele. Dar chiar și aceste plăcinte fake, fără brânză, cât de nesănătoase ar putea fi? Să zicem că, din punct de vedere nutrițional, prezența acizilor grași în alimente nu este dorită. În primul rând, diminuează valoarea biologică a produsului, deoarece acestea, acizi grași trans, a priori, în natură, nu se găsesc. Deci ei sunt sintetici, respectiv organismul nu le asimilează în egală măsură ca și pe... Deci e un produs sintetic. Da, produsele, să zicem, sau grăsimile care conțin acizi grași în configurația CIS, așa zicem noi, chimică. Ba mai mult, să zicem, adausul de grăsimi trans conduce și, sau poate conduce la îmbolnăviri ale omului. Consumul produselor în care se atestă o conținut înalt de transizomeri, s-a stabilit conform studiilor că acestea pot induce riscul sau crește riscul îmbolnăvirilor cardiovasculare datorită faptului că crește nivelul de colesterol sanguin, conduce la obezitate datorită faptului că nu sunt metabolizate corespunzător și respectiv diabet, zahărat și alte îmbolnăviri care pot apărea. Deci e clar că nu sunt foarte bune. Chiar nu sunt binevenite deloc. Da. Știu că și Uniunea Europeană le cam interzice mare parte. În ultimii ani s-a atestat o scădere semnificativă a cantității maximal admisibile de transizomeri în produse alimentare. Dar uite că noi le mai folosim. Le folosim...
asta, industria alimentară într-una caută soluții. Soluții să găsească noi surse de grăsimi. Soluții ca mai ieftine, mai ieftine, mai accesibile. Mai accesibile, să crească volumul producției, să diversifice gama sortimentală, de ce nu? Și atunci regulamentele, chiar și europene, nu interzic lucrul ăsta. Doar că spun foarte clar, informați consumatorul prin denumirea produsului, prin informarea acestor ingrediente pe lista produselor, pe lista etichetei. Și ar putea să se scrie pe viitor o plăcintă care e cu denumirea plăcintă cu brânză, dar în paranteză se scrie nu e cu brânză, e un produs din brânză sau nu știu, cum ar putea? Probabil, așa să zicem, ca să ne să revenim un pic la termenul acesta de produse lactate, noi zicem brânză doar pentru produsul care este obținut din lapte. Așa. În caz că noi adăugăm sau substituim o parte sau total grăsimea lactică cu grăsime vegetală, exact. În cazul dat generic, așa să zicem, vedem și pe rapturile europene, că numesc produs alimentar. Alimentar. Pe bază de lapte și grăsimi vegetale. Și dacă mai este loc în câmpul ăsta vizibil, mai indică că este obținut după tehnologia de fabricare a brânzei proaspete. În cazul plăcintelor, cam un pic sunt confuză. Cum ar putea combina aceste denumiri? Poate ar fi, să zicem, denumirea de plăcintă. A, și aici aș vrea să menționez un lucru. Când avem produse ambalate, așa. Da, e foarte simplu aici. Da, s-a dus consumatorul, a ridicat ambalajul, pe ambalajul citim este... Citim pe ambalajul, da, ce conține și așa mai conține, departe. Ce conține, informație, ingrediente. Deci ingredientele se notează în ordine descrescătoare introducerii în produs. Aici parcă e clar. Și, respectiv, consumatorul decide cum procură acest produs sau nu. Sau nu. Mai complicat e, să zicem, în cazul produselor care nu sunt ambalate sau sunt... Sunt puse direct în vitrină la tarabe, da? Da, da. Și atunci ce face consumatorul? Se pune în fața vetrinii... Și deci, nu găsește nicio etichetă. Da, doar denumire și preț. Și, și astea două criterii stau trebui, la baza alegerii. Ar trebui să fie și aici o etichetă valabilă pentru... Probabil, aici ar trebui să fie etichetat, dacă este cazul, poate sub denumirea produsului de indicat și acea listă de ingrediente sau poate să fie prezentată consumatorului la solicitare. Dar să știe că cam nu se practică. Nu se practică. Încă avem foarte multe lacune la acest domeniu. Da, cât un pic o să le depășim. Cu siguranță, încet, încet. Dar acum, la modul practic, cum am putea să ne dăm seama că avem o brânză naturală și un produs de brânză, de mai puțin natural? Chiar și într-o plăcintă. Uite, într-o plăcintă din asta. Deci, am putea să ne dăm seama? Sau, vizibil... Acasă noi suntem înzestrat doar cu ale noastre 5 organe de simț. Am înțeles. Și la nivel senzorial nu am putea să le apreciem că este un produs cu substituirea grăsimii sau este un produs obținut integral din lapte. Cu atât mai mult că această umplutură de fructe este încadrată și cu alte ingrediente, deci plante, ierburi, care tot sunt remanente, ca miroși și ca gust. Și atunci e mai greu să ne dăm e seama. E mai greu să ne dăm seama, într-adevăr. Deci cel mai bine e să ne facem plăcintele acasă. Acasă sau... sau le cumpărăm pe cele ambalate unde ne scrie exact ce conțin. Da, și atunci decidem noi, cumpărăm, nu cumpărăm, decidem poate în frecvența consumului, cumpărăm ocazițional sau le cumpărăm zilnic, sau când punem produsele în coș, ne uităm cumulativ cât am strâns noi din produse cu grăsimi vegetale. Cam astea ar fi recomandările pentru consumatori. Asta și a fost un imbold pentru diminuarea, să zicem, conținutului de acizi grași trans. Deci că cantitatea de grăsimi vegetale, o consumăm, cumulativ în toate produsele. Și atunci a fost necesar să, în situația actuală, să ne armonizăm legislația europene și să introducem această modificare de în regulament.
care de fapt va intra la sfârșitul anului în vigoare. Sper să se voteze. Da. Este votată, este monitorul oficial, doar că ar trebui vedeți să că este o perioadă în care se... Da, asta e. Da. Noi vă mulțumim foarte mult și mi-a plăcut chestia asta pe care a zis-o dumneavoastră, în care ar trebui să ne calculăm și acizii grași pe care îi consumăm și atunci când ne aducem să procurăm, să umplem coșul. Vă mulțumim foarte mult pentru prezență. Am punctat ce am avut de punctat aici vis-a-vis de această mâncare tradițională, plăcinta cu brânză, că e a noastră, nu? Și ne face cu ochii de fiecare dată. Da. În această dimineață, doamnelor și domnilor, Liliana Popescu, conferențiar universitar, Departamentul Tehnologia Produselor Alimentare, Universitatea Tehnică a Moldovei. Vă mulțumim, vă mai așteptăm pe la noi cu alte lucruri interesante. Cu drag o să accept, mai ales când e vorba de produse alimentare, deoarece noi trebuie să cultivăm cultura consumului de alimente, cultura consumului de alimente în familie și în societate, de ce nu? Așa să fie. Că suntem ceea ce mâncăm, exact. De fapt, se zice. Așa să fie. Vă mulțumim foarte mult pentru prezență.